Fraților, este primul meu episod de YouTube, de Brawl Stars cu hack. Și hai să începem. Mai m-am jucat, dar nu știu ce are telefonul meu de nu merge să postez. Că am încercat să postez. Vreau să postez în continuu, dar nu merge. Frații mei, nu merge să postez, frații mei. Direct din prima. Direct din prima. Și am pierdut multe trofee. Bine. Pe mine mă dă cu viață mică și pe celelalte le dă cu viață mare. Cum se omoră aici? Eu stau aici pentru că am puțină viață și pierd și multe trofee. Că am ajuns perfect. Îmi dau superul. Nu mă omoară pe mine. Easy, fraților, easy. Plus 150. A fost destul de greu. Hai să ne jucăm cu... Dacă auziți un sunet, este... Mă, și pe un videoclip. Cred că eu pe... N-am jucat deloc cu el. Opa, cred că o să mă joc. Pe asta, da, cred că o să mă joc pe asta. E bună Charlie. Chema pe asta. Lee Boss. Rorareș, ca de obicei. Puțin. Noi trebuie să-l apărăm pe ăsta. Am înțeleg. Bemblei. Stai aici. Deci bună, rău. Eu trebuie să am grijă de asta. Mai mult. Vină după mine. Vină. Trebuie să-i țin și bani. Trebuie să-i dau și bani, amu. Hai că am spawnat ăștia. Fuge și apărați-l. Câtă viață? Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Hai, repede. Perfect.
Vedeți că doarme. Nu dă omul. Dau ăștia. Nu trebuie să am grijă de el. Nu te apropii tu de el. Charlie bună. Sincer, e bună Charlie. Sincer, Charlie chiar OP. Na, mi-a dat cu stune. Charlie OP. Opa, mi-a dat cu am uitat cum o cheamă. E bun și el. Charlie. Hai. Charlie. Dai. Bine, o luat banul, perfect, perfect. Și s-a încărcat și viața. Nu-ți da superul. E perfect, bine, și l-a dat bine. Asta să doarmă. Trebuie să am grijă de el, pentru că vin ăștia. Și ăstea sunt buni. Pentru care 100 viață. Bine, stai aici. Unde vezi? Unde vezi inamicul? Uite. Am văzut. Papa. Papa. Mi-a plăcut meciul. Sincer. Deci, Charlie foarte bun, dar pe care e doar un hit. Ai foarte, deci foarte bună. Poate la A-Beat. Sănătate! Cu plăcere! 1600 de bine rău. Stai! Eu trebuie să am grijă de asta mai mult. Vino după mine. It's my yo-yo. Cred că doarme. Trebuie să am grijă mult de el. Fugi. Na, te-am apărat eu, mă. Perfect. Omorâți-l, perfect. Vezi că doarme.
Trebuie să avem grijă de el. Moș Crăciun. Eu trebuie să am mult grijă de el. Hai, că am câștigat și meciul ăsta. Deci, nu a murit nimeni. Nu a murit nimeni. În echipa mea. Să vedem pe cine luăm. Deci, luăm pe un Surge. Hai să mergem pe un Surge din asta forține. Hira. Ha? Hira. Ha? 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 N-are cum să fie Hira. Dacă e Hira și nebunesc. Hira nu joacă cu hack. Prima regulă. Dar le dau un hit. Mor. Nu poate nimeri. Moară. Ma. Tu e mai mare, tu poți să te bagi. Dar nici el nu poate. La cât de slabă-i. Hai, mă. Juicy. Du-te tu și iau. Ban de... Puterea 2. Îmi fac puterea 3, nu că moare. Moare și nu mai... Au murit. Yep. Au murit. Și să vedem. Deschidem câteva star drop-uri. Super. Nu, stați vă arăt ceva. Rară. Epică. Super rare. Minunat, să luăm și un Omega Box. Doar unul avem voie. Nuls.gg. Cred că m-am plictisit. Cred că o să ne jucăm cu... Da, pe... Cred că duo sau solo, mai bine duo. Cu It's My Yo-Yo. Nu mai am niciun prieten. Hai să jucăm cu It's My Yo-Yo. M-au dat cu bull. Perfect, pierd trofee. Dacă s-ar mișca. Unde te duci? Prâlea. Unde te duci?
Stai cu mintii. Te părjolesc. Jur că te părjolesc. Unde tu? Stai. Stai aici. N-a murit. Da, mă, dă cu bul. Nu 0 trofei. Măcar atâta. Că nu câștig pentru că mă dă cu bul. Bulul e slab. Dacă ar avea și el un gadget pe el, ar fi perfect. De e unul mai bun. Da, mă dă cu cel mai slabi. Dar și-o slab. Parado nu baila, ala că popozam șa, e popozam șa. Parado nu baila, ala că popozam șa, hai popo. Oh. It's my yo-yo. Perfect. Mulțumesc. Am și superul. Vine unul, dau superul, omor. Veniți. Electriciș. Fugi! Nu! Fugi! Calosca. De ce mă dă în continuu cu boți? Că mor. O dă numai cu... Vedem cât de bun ești. Trebuie să fii bun. Mamă, dar vezi că... Iope! Nu Iope! Dar și-i cheamă MMA! Navi MMA! Alex MMA! M-a dat în echipă cu unul care îl chema Alex MMA. Să pierd cu MMA. Deși pierd în continuu, nici un meci nu câștig. Pierd în continuu. Ai, odată. Da, ce le dași tu perfect. Dau niște hituri. Dau și un car cu super. Dar nici o treabă. Nu am nici o treabă. Ce le da perfect. Deci foarte bun, să știți, foarte bun este. Perfect, 1600. Mai scad încă 4. Mii. Oh, respect. Perfect. Perfect, s-a respawnat. Fugi. N-are ce fugi. N-are. Ba da. Băi, e slab.
Ești slab. Ești slab. Ești slab. Jur. Deci jur. Jur. Epic. Deschid și așa că nu știu. Hai. Am nevoie să fac așa mai multe. Nu, eu am nevoie de alea. Real. Perfect. Clară treaba. Real. Nici super real, nici. Dacă vă place episodul, nu uitați să dați un like și un subscribe. Eu am nevoie. Vă rog, dați like și subscribe. Măcar like. Nu e neapărat să dați subscribe, măcar like. It's my yo-yo. Nu vrei să dai hit, nu? Nu vrei să dai. Stai ca nob acolo. Hai, du-te că eu măcar nu câștigi. Dacă ai câștigat, nu mai aș comenta. Da, uite. El iau eu. It's my yo-yo. Na. Să te respawnează. Să fii slabă, mă. Ha. Decibeli. Mamă. Dani nebunul. Hai să adaug persoană să ne jucăm cu ea. Vedem dacă e bună. Bună sau nu. Nu-mi dai? Mă rog. Deci, știți ce nu-mi place? Pierzi multe trofee, știi, deci cu... Opa! Pare că nu m-am dat cu așa nob. Perfect. Bun. Piu. Oh, sacalaca. Nu ești atât de bun cum pare. Nu puteam. Perfect. Vedeți ce înseamnă tată? Dar e bun, serios. Spawnează-te. Nu mă ajută celălalt bătăi, parcă. Ubăduci. Andale în Moldavia.
Omoară-l! Omoară-l! Slabule, omoară! Da. Și cam acesta a fost videoclipul. Pa, pa!